În anul trecut, venind din epistola lui Pavel către Corinteni, din 2 Corinteni, ne-am uitat un pic la relația lui cu biserica și am văzut un lucru extraordinar. Pavel, în slujirea bisericii, a suferit foarte mult. Vă citesc câteva versete din 2 Corinteni, capitolul 11. Sunt ei, vorbește despre apostolii mincinoși care veneau pe urmele lui, sunt ei slujitorii lui Hristos, vorbesc ca un ieșit din minți. Eu sunt și mai mult, în ostenel și mai mult, în temnițe și mai mult, în lovituri fără număr, de multe ori în primejdie de moarte. De 5 ori am căpătat de la iudei 40 de lovituri fără una. De 3 ori am fost bătut cu nuiele. Odată am fost împroșcat cu pietre. De 3 ori s-a sfărâmat corabia cu mine. O noapte și o zi am stat în fundul mării. Adeseori am fost în călătorii, în primejdii pe râuri, în primejdii între tâlhari, în primejdii din partea celor de neamul meu, din partea păgânilor, în primejdii din cetăți, în pustie, pe mare, între frații mincinoși, în ostenel și necazuri, în priveghiuri, în foame și sete, în frig, în lipsă de îmbrăcăminte, și pe lângă lucrurile de afară mă apăsau în fiecare zi poverile bisericii sau problemele bisericii. Cine este slab să nu fiu și eu slab? Cine cade în păcat și eu să nu ard? Când stă cineva și își deschide cu greu, vorbesc ca un nebun, zice Pavel, își deschide inima înaintea ta și toarnă toate aceste experiențe, îți vine să-l întrebi, Pavele, de ce? Ce câștig ai avut din toată povestea asta? Știți ce răspunde Pavel? Biserica sau mireasa este singura realitate pe care Hristos a venit să o mântuiască de pe planeta asta. Așa cum Dumnezeu, când a dat drumul izvoarelor pământului și a cerului și a potopit pământul, a scos un singur lucru din potop pe Noe care umbla cu Dumnezeu, așa, dragii mei, Dumnezeu va scoate din istoria aceasta doar pe cei ce umblă cu Dumnezeu, doar biserica lui. Restul va arde cu trosnet, cum ne-a spus Petru. Dar de ce am introdus lucrurile în felul acesta? Ca să fac o scurtă recapitulare. Un an e foarte mult. Noi uităm de la mână la gură când e vorba de viața de familie. Dar imaginați-vă că biserica începe în familie. Dacă Pavel a slujit așa biserica, oare nu la fel ar trebui să slujesc eu, familia mea, care este mireasa lui Hristos? Chiar dacă nu suntem foarte mulți. Dacă vrei o familie sănătoasă, pune-o pe coordonatele unei biserici. Mai întâi, înainte să te căsătorești, întreabă de ce e o biserică, nu ce e o familie. Dar puțin dintre noi fac lucrul acesta și de aceea umblăm debusolați întreaga viață. Dacă știi ce este o biserică și țintești înspre a deveni o biserică, vei pune familia ta pe coordonatele fericirii, a împlinirii planurilor lui Dumnezeu. O familie crește sănătos doar dacă intenționează să devină o biserică. Dragii mei, tot ce nu e adevărat în familie, nu e adevărat în biserică. Biserica se îmbolnăvește sau trăiește prin sănătatea sau boala familiilor din ea. Dacă familiile noastre sunt bolnave, biserica va fi bolnavă. E indiferent ce frumoase programe am avea duminică dimineața. În anul trecut, în septembrie, și din nou luna septembrie o dedicăm toată luna familiei, am luat cartea Efeseni, care este o carte scrisă pentru biserică. Și am văzut că scopul slujirii lui Pavel îl putem înțelege cel mai bine din rugăciunile lui. În capitolul 1, el se roagă ca Dumnezeu să ne deschidă ochii minții și a inimii să pricepem 3 lucruri. Mai întâi, care este nădejdea chemării lui, la ce am fost chemați? Dacă nu știi la ce ai fost chemat, n-ai un scop în viață, n-ai pentru ce să trăiești. În al doilea rând, care este bogăția slavei moștenirii lui în sfinți? Care e câștigul meu dacă merg spre împlinirea acestei chemări, spre atingerea acestei chemări? Dar când înțeleg chemarea și lucrurile pe care Dumnezeu le-a pregătit pentru mine, îmi pun o întrebare. Doamne, cine-i de ajuns pentru aceste lucruri? Și Pavel cele în al treilea rând, ca să cunoaștem nemărginita mărimea puterii lui Dumnezeu care lucrează față de noi, credincioșii. La ce ne-a chemat Dumnezeu?
să devenim un templu sfânt pentru El, un locaș în care Dumnezeu să locuiască. Dragii mei, nu-i nevoie de clădiri și de programe. Scriptura spune acolo unde doi sau trei sunt adunați în numele Meu, sunt și Eu în mijlocul lor. O familie este suficientă să creeze condițiile prezenței lui Dumnezeu, să devină un templu sfânt pentru Domnul. Dar fiecare membru al familiei contează. De aceea, așa cum o biserică trăiește sau moare în funcție de sănătatea sau boala din familiile ei, așa o familie trăiește sau moare prin sănătatea membrilor ei. Și de aceea Dumnezeu ne cheamă să gustăm din bogăția slavei moștenirii Lui în sfinți, din prezența Lui Hristos în noi. Noi toți privim cu fața descoperită ca într-o oglindă slava Domnului și suntem schimbați în același chip al Lui, din slavă în slavă, prin Duhul Domnului, care este nemărginit a mărime a puterii Lui. Planul Domnului Iisus Hristos pentru cei din casa mea, incluzându-mă pe mine, este incredibil, dragii mei, este pe măsura Lui, nu pe măsura noastră. Uitați-vă din nou la Pavel. El s-a dat rob lui Hristos pentru biserică, nu rob bisericii, pentru Hristos. Și Dumnezeu ne cheamă, și ăsta este primul principiu care l-am pus înaintea noastră acum un an, să ne dăm rob lui Hristos pentru cei din casa noastră și nu rob celor din casa noastră de dragul lui Hristos. Dimineața a fost și soția mea cu mine și am putut vorbi un pic mai liber, mai deschis. Dragii mei, este foarte ușor să te dai rob nevestei tale, foarte simplu. Femeile știu să manipuleze, dacă două, trei lăcrămioare încep să cadă pe obraj, noi bărbații ne topim. Așa suntem și cu pruncii noștri. Și dacă aveți fete în casă, copii, știți exact despre ce vorbesc. Dar, practic, Dumnezeu ne cheamă să le dăm rob lui Hristos pentru cei din familia noastră. Robul ascultă de stăpânul lui. Dacă nevasta ți-i stăpânul, îmi pare rău de tine. Iar dacă copiii ne sunt stăpânii, îmi pare rău de noi. Da? Îmi pare rău de noi. E o mare diferență între a te da rob lui Hristos sau a te da rob nevestei și pruncilor tăi familiei. Pentru ca să te dai rob lui Hristos, ai nevoie de trei lucruri. Eu vi-l amintesc în grabă. În primul rând, ai nevoie de curaj. Cu alte cuvinte, trebuie să fie un moment în viața ta în care tu și Hristos stați față în față și e o decizie. Poate te costă doar 5 minute sau 5 secunde, nu-i foarte complicat lucrul acesta. Partea complicată vine la al doilea termen, la disciplină. De ce ai nevoie de disciplină? Și în lumea asta aglomerată trebuie să te scoli înaintea zorilor ca să-ți faci timp de vorbă, să stai cu Hristos, să povestești cu El despre familia ta, despre soția ta, despre copiii tăi. Nu sunt ai tăi, sunt ai lui Dumnezeu și vei prezenta lui Dumnezeu într-o zi. Și de aceea este important să cunoști voia lui Hristos pentru cei din casa ta. Noi de obicei nu facem treaba asta, noi uităm în jur, vedem ce bicicletă și-au cumpărat, ce mașină au, la ce școală i-au dat vecinii și ca să dăm din coate, facem orice să îi împingem și noi pe scara socială. Uităm să-L întrebăm pe Hristos ce planuri are pentru copiii noștri. Vrem să facem de ei medici. Poate că ei nu-și doresc niciodată lucrul acesta. Lăsați-L pe Hristos să vă spună ce trebuie să faceți din copiii voștri. Dar să presupunem că ți-ai făcut timp, ai povestit cu Hristos și acum vii în fața familiei să le vorbești despre planurile lui Hristos pentru ei. Cel mai greu vorbești cu cei din casa ta. V-am spus experiența mea cu fiica mea. Când vroiam să-i spun ceva, se uita la mine, mesajul îl știam deja, iar îmi predici. Well, trebuia să trag fermoarul, să aștept un alt moment. Cu alte cuvinte, am pierdut trenul. Și așa de greu este să vorbești cu cei din casa ta și de aceea trebuie să ceri lui Dumnezeu înțelepciune. Înțelepciune în ce spui, când spui și cum spui ce ai de spus. Dacă credeți că n-am dreptate, veniți la mine după și invitați-mă la voi în familie să povestim un pic. Da. Ce spui, când spui și cum spui. Dar să presupunem că ți-ai luat curajul, te-ai hotărât pentru disciplină și ai cerut și înțelepciune. Și acum ți-ai luat salopeta, cizmele și vrei să intri pe șantier la conlucrare cu Hristos pentru împlinirea planurilor Lui pentru familia ta.
Hristos te oprește și spune, sunt câteva condiții ca să te pot primi în conlucrare cu mine pentru zidirea familiei tale. În primul rând ai nevoie de smerenie, în al doilea ai nevoie de blândețe, în al treilea rând ai nevoie de îndelungă răbdare și de îngăduință. Spuneți-mi dacă nu cumva ne lipsesc toate trei. Dar de ce îmi trebuie smerenie? În primul rând, familia nu e ideea ta, nu e ideea mea. Ea nu este formată după regulile mele și nici nu funcționează după regulile mele, indiferent câte școală am și înțelepciune am și câte cărți am citit. Familia este ideea lui Dumnezeu. Și până când nu accept lucrul acesta și nu mă smeresc înaintea Lui și nu vin ca un copil înaintea Lui și spun, Doamne, învață-mă, ce-i o femeie? Eu a trebuit să fac treaba asta când m-am însurat, pentru că a fost absolut buimac. Deci am curtat-o 4 ani, n-am priceput o boabă din ce mi s-a întâmplat imediat după nuntă. Și a trebuit să vin înaintea lui Dumnezeu, să deschid Biblia și să caut femeile de acolo și să mă întreb, ce e o femeie? Pe urmă ne-au venit copiii și a trebuit să-L întreb pe Dumnezeu, Doamne, ce e un copil și cum se crește? Cu alte cuvinte, trebuie să ai smerenia, să te lași învățat în lucrurile care nu țin de tine, nu le-ai inventat tu, ci sunt ale lui Dumnezeu. Spuneți-mi, câți dintre noi o facem în mod regulat? Niciunul. Pentru că noi ne-am căsătorit, doriți de căsătorim, ne-am ars pentru asta și când a venit vremea, am crezut că toată asta e jucăria noastră. Și atunci nu avem nevoie de Dumnezeu. Uitați-vă la dezastrele din familiile, din societatea în care trăim. Dar nu mergeți prea departe. Ascultați un pic în biserică și veți vedea câte probleme sunt în familiile noastre. Dar dacă te-ai smerit înaintea lui Dumnezeu, de ce ai nevoie de blândețe? A fi blând nu înseamnă a fi bleg, înseamnă a fi avut puterea și înțelepciunea să ieși din competiția afirmării de sine. De ce sunt atâtea divorțuri? Pentru că ne luptăm unul împotriva celuilalt, în loc să ne luptăm împreună pentru a împlini planurile lui Hristos. Blândețea mă ajută să recunosc diferențele din celălalt, să accept diferențele din celălalt și să armonizăm diferențele dintre noi pentru a realiza ceva mai mare și mai bun, mai mii de doi decât unul, căci vor primi o plată cu atât mai bună pentru munca lor. Dar când am pornit împreună cu soția mea, observ că ne călcăm pe picioare, ba unul, ba celălalt. Știți de ce? Nici ea, nici eu nu suntem terminați. Încă chipul lui Hristos n-a prins contururi definitive în noi. Noi suntem în procesul sfințirii, al devenirii și din pricina imperfecțiunilor din noi avem nevoie de îndelungă răbdare și de îngăduință. Doar dacă te-ai smerit, te-ai îmblânzit și ai acceptat că îndelungă răbdarea și îngăduința nu pot lipsi dintr-o relație, doar așa putem păstra unirea Duhului prin legătura păcii. Dar de ce e așa de important? Dragii mei, pentru că Duhul se arată prin unul spre folosul celuilalt. Dacă legătura păcii s-a rupt, comunicarea s-a rupt, Duhul nu se mai arată, familia moare. Familia moare. Să presupunem că m-am dat rob lui Hristos pentru soția mea și copiii mei, am acceptat condițiile lui Hristos, smerenie, blândețe, îndelungă răbdare și îngăduință, sunt în salopetă, gata de lucru și îl întreb pe Hristos, Doamne, spune-m, ce trebuie să lucrăm? Ce trebuie să facem? Alte două cuvinte sunt importante și aș vrea să nu le uitați. Dezbrăcare și îmbrăcare. Trebuie să construim împreună un templu sfânt pentru Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt, va zice Hristos. Noi vom vrea să venim să locuim împreună cu voi. Și e nevoie ca fiecare piatră vie din templul acesta să simtă, să guste bogăția slavei moștenirii Lui în sfinți. Problema este că toți suntem atinși de păcat, toți purtăm hainele vechi a omului vechi pe noi și trebuie să ne ajutăm unul pe altul să dezbrăcăm omul vechi și să îmbrăcăm omul nou. Închideți-vă ochii și ascultați cum arată o familie în care cei doi refuză dezbrăcarea de omul vechi. Versetul 17 din capitolul 4. Iată dar ce vă spun și mărturisesc eu în Domnul, să nu mai trăiți cum trăiesc păgânii. Cum trăiesc păgânii, nu uitați, și eu am fost unul și tu ai fost unul, înainte să ne răscumpere Hristos. Și urmează o descriere care n-aș dori eu în casa mea și n-aș dori eu nici în familia ta.
Să nu mai trăiți cum trăiesc păgânii, în deșertăciunea gândurilor lor, având mintea întunecată, fiind străini de viața lui Dumnezeu, din pricina neștiinței în care se află, în urma împietririi inimii lor. Ei și-au pierdut orice pic de simțire, s-au dedat la desfrânare, săvârșesc cu lăcomie orice fel de necurăție. Ai vrea lucrurile acestea în casa ta? Așa arată un om vechi. Un om nedezbrăcat și neîmbrăcat cu Hristos. Dar voi n-ați învățat așa pe Hristos, dacă cel puțin l-ați ascultat și dacă potrivit cu adevărul care este în Iisus ați fost învățați, cu privire la felul vostru de viață din trecut, să vă dezbrăcați de omul cel vechi care se strică după poftele înșelătoare și să vă îmbrăcați cu omul cel nou, făcut după chipul lui Dumnezeu, de o neprihănire și o sfințenie pe care o dă adevărul. De aceea, și urmează, dragii mei, o listă întreagă de lucruri perechi. Omul vechi, omul nou. Omul vechi trebuie dezbrăcat, trebuie pus omul nou în locul lui. Sunt două oglinzi în care suntem chemați să ne privim mereu. Într-una vom descoperi asemănări cu omul vechi și vom ști lucrul acela trebuie dezbrăcat, pentru că în cealaltă oglindă vezi ce ar trebui să pui în locul acelui lucru. Imaginați-vă dacă noi am înmulțit în familia noastră, dacă ne-am mulțumit cu omul vechi, pentru că nu vrem să-l dezbrăcăm, doare, dar nu dezbraci o haină, ci dai pielea și carnea de pe tine, sunt lipite de noi aceste lucruri. Dacă am înmulțit minciuna, eu nu mint, mânia, aici nu mai spunem cu atâta grabă, eu nu mă mânii, da? Mânia, hoția, vorbirea stricată, amărăciunea, iuțimea, strigarea, clevetirea, răutatea, curvia, necurăția, lăcomia de avere. Dragii mei, copiii noștri știu exact care sunt valorile noastre, pentru ce alergăm de dimineața până seara. Despre ce vorbim? Ce ne preocupă? Lăcomia de avere, cuvintele porcoase, vorbele neghibzuite, glumele proaste sau orice altă dependență. Imaginați-vă ce se întâmplă când înmulțim sau tolerăm aceste lucruri în familia noastră. Spuneți-mi, n-ar fi mai bine ca copiii noștri să crească într-un alt mediu în care să se întâlnească cu adevărul, cu credincioșia, cu curăția inimii, cu cumpătarea, cu bucuria și cu seninătatea, cu blândețea, cu stăpânirea de sine, cu hărnicia și dărnicia. Să ne vadă împărțind din lucrurile pe care Dumnezeu ni le-a dat, implicându-i împreună cu noi în slujirea altora, cu bunătatea, cu mulțumirea, cu generozitatea, cu o vorbire liniștită, cu o vorbire spre zidire, cuvinte care dau har, cu o vorbire chipzuită și cu o vorbire cu psalmi. Ce diferență! Ce diferență! Ți-am pus înainte viața și moartea, binecuvântarea și blestemul, alege viața. Alege viața înmulțind lucrările roditoare ale întunericului și dezbrăcând pe omul vechi din viața ta. Dragii mei, alegem viața, sau pentru a alege viața, nu trebuie să uitați. Și am făcut doar recapitularea, câteva lucruri. Aveți 10 degete la mână. Două le-am lăsat pe din afară, le vom relua un pic mai târziu. În primul rând, curajul să te dai rob lui Hristos. În al doilea rând, disciplina de a vorbi cu Hristos zilnic despre cei din casa ta. În al treilea rând, înțelepciunea să spui ce trebuie, când trebuie și cum trebuie. Cum trebuie. Apoi smerenia de a te lăsa învățat de Hristos, pentru că este ideea Lui, nu ideea ta. Tu ai intrat în planurile Lui, nu El în planurile tale. Blândețea de a recunoaște diferențele între voi și de a nu încerca să tragi pe toți pe calapodul tău. Lasă-i așa cum i-a creat Dumnezeu. Tu ești un slujitor din împreună cu Hristos pentru devenirea lor, întru chipul și asemănarea lui Hristos. Iar atunci când ți-e greu, nu uita de îndelungă răbdare și de îngăduință ca să poți păstra unirea Duhului prin legătura păcii. Și apoi, de-a lungul vieții, stând în oglinda cuvântului, uită-te la tine și uită-te la cei din jur și ajută la dezbrăcarea omului vechi și la îmbrăcarea omului nou. Septembrie 2012, dar de atunci am întors
fila de calendar cu un an și am ajuns în septembrie 2013 și duminicile care urmează vom continua călătoria noastră pe tema familiei. Dar până atunci, haideți să ne ridicăm să cântăm o cântare împreună. Dacă v-am luat prin surprindere și sunteți plecați care pe unde, sunteți aici. Aceasta vom sta lângă rolurile pe care Dumnezeu le-a dat fiecăruia în familie. Rolurile în familie se primesc de la Dumnezeu și se împlinesc de dragul și spre slava lui Dumnezeu. Rolurile în familie se primesc de la Dumnezeu și se împlinesc de dragul și spre slava lui Dumnezeu. Spuneam că familia nu este ideea noastră, ci ideea Lui și funcționează după regulile Lui. Vom avea o nuntă foarte repede, imediat după ce terminăm adunarea, și cei doi vor rosti un legământ. Și l-ați auzit, poate, dacă ați participat la nunți. Cei doi nu mai vorbesc unul cu altul, nici cu publicul din sală, ci vorbesc fiecare cu Dumnezeu. Tatăl meu care ești în ceruri, eu, Beniamin, fără găun, în prezența ta, spre slava ta, hotărăsc să iau în căsătorie pe Leonora Ponta. Am spus-o în 1976. A trecut mult timp de atunci. La fel spune și Mireasa, în prezența ta, spre slava ta, accept să fiu luată în căsătorie de... Te rog să mă ajut să iubesc cum a iubit Hristos biserica sau te rog să mă ajut să-i fiu supusă ca Domnului, la bine și la greu, în sănătate și în boală, în bogăție și sărăcie, până când moartea ne va despărți.
De ce vorbim cu Dumnezeu? Pentru că pornim o familie recunoscând faptul că familia este ideea lui Dumnezeu, nu ideea noastră. Din păcate, nici n-am plecat bine de la altar, masa care ne așteaptă, prietenii care sunt afară, florile, muzica, ne fac să uităm lucrul acesta și 5 minute după aceea călătorim prin viață fără prezența și autoritatea lui Hristos. Spuneți-mi, sunt probleme în familiile din biserici? Nu de mult a trebuit să asistăm cu durere la un divorț, dragii mei, s-a rupt inima, rămân copii la mijloc. Oare de ce sunt familii, probleme în familiile creștine, spunem noi, în biserici? Cei care și-au scris numele aici, proclamându-L sau mărturisindu-L pe Hristos ca Domn în apa botezului? Pentru că după ce am făcut mărturia, îl împingem de o parte din viața noastră și toate lucrurile rezolvăm pe orizontal, am uitat verticala. Și pentru că nu dăm socoteală lui Dumnezeu, trăim cum trăim. Cineva spunea, dacă ar fi o persoană prezentă, un om oricare prezentă lângă noi, n-am face o mulțime de lucruri pe care le facem în întuneric. O mulțime de lucruri nu le-am face, de rușine. Dacă ne-ar fi frică de Domnul, dragii mei, o mulțime de lucruri nu le-am face în familiile noastre, în văzul și auzul copiilor noștri. Dacă sunt probleme, trebuie să ne întrebăm unde este autoritatea lui Hristos. Cele mai multe din problemele noastre vin din faptul că l-am pins deoparte, l-am negat pe Hristos ca autoritate finală și avem impresia că noi trebuie să avem ultimul cuvânt, fie ea, fie el. Dar spuneți-mi, cine sunt eu să am așteptări de la nevastă mea? Cine sunt eu? Am inventat eu rolul de soție? A fost ideea mea familia? Ca să-i vin să-i înșir lucrurile? Țin minte când prietenii mei se pregăteau de căsătorie și își căutau o soață. De multe ori vedeau la mine cu o listă lungă pe care trebuiau să o bifeze dacă fata va fi sau nu potrivită pentru alegerea lui. Foarte rar, dacă vreodată mi s-a dat să văd vreun băiat venind cu o listă lungă legat de el, nu de ea. Și pentru că așa intrăm în căsătorie, dragii mei, așa ne trăim viața. Cu așteptări infinite din partea celuilalt care nu ne sunt niciodată împlinite pe deplin, niciodată. Aș vrea să nu plecați de aici fără să memorați un verset, să-l duceți cu voi, să-l repetați și înainte să luați masa, să-l spuneți cu copii, cu tot, toată familia voastră, îl aveți pe ecran, supuneți-vă unii altora în frica lui Hristos, spuneți-l cu mine. Supuneți-vă unii altora în frica lui Hristos. Supuneți-vă unii altora, aduceți-l pe Hristos ca autoritate finală, ultimă în relația dintre voi. Oare de ce începe Pavel secțiunea despre familie cu acest verset? Supuneți-vă unii altora în frica lui Hristos. Versetul conține un principiu fundamental fără de care nu funcționează nici biserica, nici familia. Aici vorbesc de biserică, mireasa lui Hristos și familia ca parte a miresei lui Hristos. Vorbesc de cei care l-au mărturisit pe Hristos ca Domn în viața lor. Principiul acesta este foarte important. L-a modelat Hristos pentru noi și înaintea noastră. În primele două versete din capitolul 5 din Efeseni citesc: urmați dar pilda lui Dumnezeu ca niște copii prea iubiți, trăiți în dragoste după cum și Hristos ne-a iubit și s-a dat pe sine pentru noi, s-a dat pe sine pentru noi ca un prinos și ca o jertfă de bun miros lui Dumnezeu. Îl observați pe Hristos între două elemente, noi pe de o parte și Tatăl pe de alta. Spuneți-mi, care este prima responsabilitate a lui Hristos? Către mine sau către Tatăl? Tavi? E banală întrebarea, da, pentru noi creștini. Prima lui responsabilitate este pentru Tatăl. El n-a venit la noi, la biserica lui, să zică: dragii mei, ce ați dori să fac pentru voi? Cum ați vrea să vă iubesc? Nici măcar n-am fi știut ce să-i răspundem. Noi eram în păcatele noastre. El s-a dus la Tatăl și l-a întrebat: Tată, ce planuri ai pentru oamenii păcătoși? Și când Tatăl a început să-i spună: vreau să-i văd sfinți și fără prihană înaintea mea, Fiul a zis: da, știi ce înseamnă asta? Să dezbrac slava mea, să mă duc să mor pentru ei. E adevărat, voi învia a treia zi din morți, dar lucrurile astea dor, Tată. El a venit să împlinească voia Tatălui, s-a dat pe sine pentru noi,
ca un prinos și ca o jertfă de bun miros lui Dumnezeu. Priviți imaginea din fața voastră. I-am mutat pe amândoi într-un colț al triunghiului, l-am lăsat pe Hristos în celălalt colț. Înmulțiți-i, dragii mei, asta e biserica toată, de-a lungul întregii istorii. Observați, prima responsabilitate a lui Hristos este pe verticală față de Tata. A doua lui responsabilitate este pentru noi, din pricina planurilor Tatălui. Exact la fel este în familie. Supuneți-vă unii altora, asta este pe orizontală, Corina și Silviu, da? Pe orizontală. În frica lui Hristos. Care este prima prioritate? Verticală, nu orizontală. Cu alte cuvinte, frica lui Hristos dictează tot ce înseamnă supunerea pe orizontală. Relația cu Hristos este prioritară în fața relației de familie. Cine iubește pe tată, ori pe mamă, mai mult decât pe mine, nu este vrednic de mine. Cine iubește pe fiu, ori pe fică, mai mult decât pe mine, nu este vrednic de mine. Continuați, vă rog, cu toate relațiile de familie. Cine prețuiește relația cu familia mai mult decât relația cu Hristos, nu-i vrednic de Hristos. Și versetul 38 continuă din Matei 10. Cine nu-și ia crucea lui și nu vine după mine, nu este vrednic de mine. Acela care întemeiază o familie trebuie să fie pregătit să-și ia crucea lui și să pornească pe urmele lui Hristos. Dar care e crucea lui? Viața o să arate care e crucea ta. Dar deocamdată, la pornirea în familie, crucea ta este responsabilitatea pe care Hristos o pune ca soț sau ca soție sau ca părinte sau copil pe umărul tău. Și chiar dacă nu-ți place, trebuie să porți crucea aceasta de dragul lui Hristos. Dacă o faci, vei gusta cea mai aleasă împlinire. Pentru că nu este al loc mai împlinitor decât să fii în voia lui Dumnezeu. Patru motive pentru care ar trebui să mă duc acasă să verific dacă într-adevăr frica lui Hristos este prezentă în familia mea și să iau frica lui Hristos sau autoritatea ultima lui Hristos peste mine și peste soția mea și copiii mei. În primul rând, trebuie să faci lucrul acesta ca să eviți divorțul. Nu glumiți, sunt mai multe divorțuri decât căsătorii în lume. Uitați-vă la tragedia pe care o trăiesc tinerii. Nu mai îndrăznesc să intre într-o relație de căsătorie, pentru că își văd părinții făcuți praf de 2-3 ori. Nu le trebuie. Mai bine trăiesc în concubinaj viața lor toată. Ca să eviți divorțul. Doi, ca să păstrezi o comunicare ziditoare. Comunicarea este fluidul care dă viață unei relații, dragii mei. O comunicare ziditoare. În al treilea rând, ca să-ți poți împlini responsabilitatea dată de Hristos în familia ta, indiferent că e soț sau soție. Și în al patrulea rând, ca să-L ai de partea ta, pe stăpânul universului. Și nu uitați, funia împletită în trei nu se rupe ușor, dacă al treilea este Dumnezeu însuși, Hristos însuși. Dați-mi voie să le iau pe rând. Smeriți-vă unii altora, sau supuneți-vă unii altora în frica lui Hristos ca să evitați divorțul. Ați văzut curba căsniciei de multe ori desenată de mine și am discutat despre ea și în septembrie anul trecut. Există trei puncte pe ea: întâlnirea, nunta și divorțul. În rest, e praf și cenușă. Dar între întâlnire și nuntă este curba iluziilor, dragostea fiind oarbă. Poți să-ți imaginezi ce vrei despre fata pe care vrei să o iei de soție sau despre băiatul care te cere în căsătorie. Poți să ai cele mai alese visuri. Ți se vor face praf 2 săptămâni după luna de miere. Toate. Și începe curba deziluziilor. Dacă cineva nu crede în ea, ar vrea să povestesc cu el, poate învăț ceva de la el. Dragii mei, curba deziluziilor vine din diferențele fundamentale dintre cei doi. Nu știu cum îi pune Dumnezeu la oaltă, foarte diferiți. Foarte diferiți. Eu și nevastă mea suntem cer și pământ unul de la celălalt. Nici după 38 de ani n-am învățat să umblăm bine împreună. Încă ne străduim. Dar singura posibilitate de a evita divorțul este acceptarea. Spuneți-mi, când intri pe curba asta de deziluziilor, pentru că diferențele dintre noi vin la suprafață, produc tensiuni, ce nădejde are o căsătorie să supraviețuiască? Sau
să continue fără să aibă autoritate ultimă deasupra celor doi. Vă spun, are ultimul cuvânt cel care strigă mai tare sau cel care dă cu pumnul mai tare în masă? L-a strigat, poate că nu putem concura cu soțiile noastre, l-a dat cu pumnul, în schimb am putea să ne impunem ultimul cuvânt. Dar vă întreb, cât poate dura o astfel de căsnicie în care strigătele și lovitul cu pumnul în masă dictează liniștea din casă? Este foarte greu să accepți când știi că ai dreptate. Și spuneam dimineața cu soția de față, eu totdeauna am dreptate. Totdeauna, în 38 de ani, nu s-a întâmplat odată să n-am dreptate. Da? Totdeauna am dreptate. Și pentru că totdeauna am dreptate, nu trebuie să întreb pe nimeni, nici chiar pe Hristos. Dacă Hristos este autoritatea ultimă, El îmi dă și scopul și puterea să accept, să spun îmi pare rău, să-i dau dreptate soției mele, să mă supun, să ne supunem unii altora în frica lui Hristos. Scopul este uriaș, dragii mei, și se merită să alergi spre El, căci prin El și unii și alții, și unul și celălalt, avem intrare la Tatăl într-un singur Duh. Tu n-ai fost plătit cu un preț mai mare decât a fost plătit ea, cu sângele scump al Domnului Iisus. Din preună avem intrare, suntem egali înaintea lui Dumnezeu. Așadar, voi nu mai sunteți nici străini, nici oaspeți ai casei, ci sunteți împreună cetățeni cu sfinții, oameni din casa lui Dumnezeu. Fiind zidiți pe temelia apostolilor și prorocilor, piatra din capul unghiului, cel care ține toată clădirea la oaltă, fiind Iisus Hristos. În El toată clădirea, bine închegată crește să fie un templu sfânt pentru Domnul și prin El și voi, tu bărbat și tu femeie, ați fost zidiți împreună ca să fiți un lăcaș, un locaș, un templu al lui Dumnezeu prin Duhul. Când eu încep să înțeleg nădejdea chemării mele, imediat pun o întrebare. Stai puțin, e vorba de confortul meu sau de confortul lui Dumnezeu? De părerea mea sau de părerea lui Dumnezeu? Când ai pus această întrebare, lucrurile se liniștesc, te așezi la locul tău, te smerești înaintea celui care a gândit familia. Scriptura spune că din El, prin El și pentru El sunt toate lucrurile a Lui să fie slava în veci, amin. Inclusiv familia mea. Este din El, prin El și pentru El. Nu pentru mine, nu pentru ea, nu pentru copii, pentru Dumnezeu, pentru Hristos care este deasupra noastră. Dragii mei, Pavel se roagă pentru că lângă chemarea care ne-a dat-o Dumnezeu, el vorbește despre puterea pe care ne-o dă Dumnezeu ca să trăim în conformitate. Nemărginita mărimea puterii lui Dumnezeu lucrează față de noi credincioșii. Primul principiu, supuneți-vă unii altora în frica lui Hristos și veți evita divorțul. Divorțul în fapt sau în gând? Sunt foarte familii care nu divorțează, dar care sunt unul cea și altul hois. Rupți unul de altul, veți păstra unirea Duhului prin legătura păcii. Al doilea principiu în dimineața aceasta, supuneți-vă unii altora în frica lui Hristos ca să păstrați între voi o comunicare ziditoare. Să lăsați fluidul acela relației să curgă între voi, Duhul să se poată arăta prin unul spre folosul celuilalt. Scriptura spune că bărbatul este capul femeii, capul nevestei, capul familiei. Amin? Amin, David, da? Capul familiei. Dar Scriptura mai spune că nevasta, Ioana, trebuie să supună lui Tavi, bărbatului. Acum, punele astea două împreună. Bărbatul este capul tău, tu trebuie să te supui lui. Nu-i normal ca orice bărbat să privească puțin de sus la nevastă sa? Să o reducă la tăcere, fie prin dosul lui de palmă, ferească Dumnezeu, fie prin atitudinea lui de superioritate, nu? Bărbatul este chipul și slava lui Hristos, mai citim prost unii în text. Femeia este slava bărbatului. Noi avem impresia că bărbatul trebuie să vorbească, femeia trebuie să tacă în adunări, adevărat. Dar
Pentru că ne-am supus unul celuilalt în frica lui Hristos, amândoi avem drepturi egale de a vorbi, de a chema pe celălalt la ascultare de Hristos. Nu numai dreptul soției, ci este obligația soției să o facă. Cu alte cuvinte, cum poți fi un ajutor potrivit când bărbatul tău umblă prin bălării și tu nu-i spui nimica? Nu-l chem înapoi sub autoritatea lui Hristos. Cum îți împlinești rolul de ajutor potrivit? Dar atenție, Scriptura ne spune, este important nu doar ce spui, ci și când spui și cum spui. Și de aceea textul continuă spunându-ne în Petru, după cum Hristos, tot astfel, nevestelor fiți supuse bărbaților voștri, că dacă unii nu ascultă cuvântul, cu alte cuvinte, s-au abătut de la planurile lui Hristos, i-a îngropat și i-a mâncat deșertăciunea, să fie câștigați fără cuvânt, prin purtarea nevestelor lor, când vă vor vedea felul vostru de trai curat și în temere. Vom discuta despre astea pe îndelete în duminicile care urmează. Atenție, surorilor, cum spunem sau cum facem un lucru, poate valida sau invalida lucrul pe care îl spunem sau îl facem. Important și cum spui, nu doar ce spui. Supuneți-vă unii altora în frica lui Hristos și, unu, veți evita divorțul. Doi, veți păstra între voi fluidul acesta al comunicării, unei comunicări ziditoare, constructive. Și în al treilea rând, supuneți-vă unii altora în frica lui Hristos ca să vă puteți împlini rolul dat de Hristos. Spuneam, familia fiind a lui Dumnezeu, funcționează după regulile lui Dumnezeu și rolurile le alocă Dumnezeu însuși. Dumnezeu definește bărbatul și datoria lui, Dumnezeu definește femeia sau soția și datoria ei. Ascultați cele două porunci, le vom detalia în duminicile viitoare. Nevestelor, fiți supuse bărbaților voștri ca Domnului. Nu după așteptările bărbatului se definește supunerea, ci după părerea Domnului se definește supunerea. La fel, bărbaților, iubiți-vă nevestele cum a iubit Hristos biserica. Bărbatul nu își întreabă nevasta cum să o iubească, bărbatul întreabă pe Hristos cum a iubit biserica. Îl are pe el ca model și el trebuie să copieze modelul acesta, să limite sarcini enorm de grele. Enorm de greu, pentru că modelul este foarte sus. Este întrupatul Fiului lui Dumnezeu. Spuneți-mi, cum aș putea să mă împlinesc rolul acesta dacă nu l-aș avea pe Hristos ca autoritate deasupra noastră? Dacă scot adevărul din versetul 21, din relația de familie, relația de familie rămâne fără coordonate și fără motivație esențială. Nu știu cum să mă supun, nu știu cum să iubesc, dar nici nu sunt motivat să o fac. De ce să o fac? De ce să o fac? Vreau să vă spun un adevăr și veți da din cap toți la el. Fiecare bărbat știe cum ar trebui să-i se supună soția. Așa-i? Așa-i? Timi, așa-i? Întrebați-i. Vă fac o listă. Noi de multe ori făceam exercițiul acesta, să punem o listă, o tăiam în două, părțile pozitive, părțile negative. Ce era foarte ciudat este că tot ce nu ai, scrii mult mai repede decât ce ai deja. Cu alte cuvinte, așteptările tale sunt de un kilometru și abia poți încăima trei cuvinte legate de lucrurile pozitive din celălalt. Nu știu de ce suntem făcuți așa. Dar la fel, și soțiile știu exact cum ar trebui să le iubească soțul. E adevărat? Igos? Da? Igos, da? Știu cum să le iubească soțul și de aici vin frustrările noastre enorme, pentru că așteptările noastre sunt neîmplinite. Dar spuneți-mi, cine sunt eu? Să ridic pretenții. Am inventat eu căsnicia? Doar acela care a gândit-o și acela care a plătit prețul vieții lui pentru ca o familie creștină să existe, poate să-mi dea și definiția și mandatul pe care trebuie să-l împlinesc. De ce să ne supunem unii altora în frica lui Hristos? Unu, să evităm divorțul, doi, să păstrăm între noi o comunicare ziditoare, constructivă, trei, să ne putem împlini rolul dat de Hristos sau de Dumnezeu fiecăruia în familie și, în al patrulea rând, să-L avem de partea noastră pe
șeful pe stăpânul universului. Supuneți-vă unii altora în frica lui Hristos. Dar cine este Hristos? Ascultați ce spune Pavel despre el. Dumnezeu l-a înviat din morți și l-a pus să șadă la dreapta sa în locurile cerești, mai pe sus de orice domnie, de orice stăpânire, de orice putere, de orice dregătorie, de orice nume care se poate numi, nu numai în veacul acesta, ci și în cel viitor. El i-a pus totul sub picioare. Ce mă interesează pe mine lucrurile astea? Spuneți-mi, are astăzi familia dușmani? Este ținta numărul 1 a diavolului, dragii mei, a tuturor forțelor spirituale ale întunericului. Ținta numărul 1. Dacă a distrus familia, a distrus biserica, a distrus societatea, a distrus tot. Tot. Are incredibil dușmani. Spuneți-mi, nu-i mare lucru că atunci când cazi în cuptorul cu foc, să fie un al patrulea lângă tine, care seamănă cu un fiu al lui Dumnezeu? Când l-accepți pe Hristos ca autoritate finală în viața ta, ai împletit funia, nu în două, ci în trei. Și o funie împletită în trei nu se rupe ușor. Ascultați-L pe Domnul Iisus înainte de a părăsi planeta noastră, în Matei, capitolul 28, vorbind ucenicilor săi, toată puterea mi-a fost dată în cer și pe pământ, duceți-vă. Ăsta este mesajul când pornești de la altar împreună cu noua ta soție, cu mireasa ta, pornești în viață, duceți-vă. Dar ce extraordinar lucru este să auzi și iată că eu sunt cu voi în toate zilele până la sfârșitul zilelor, până la sfârșitul veacului. Un singur lucru, țineți minte, versetul 21 din Efeseni 5. Spuneți-l cu mine. Supuneți-vă unii altora în frica lui Hristos. Veți evita divorțul, veți păstra între voi o comunicare ziditoare, veți fi capabil să vă împliniți rolul pe care Hristos vi l-a dat fiecăruia în familie și îl veți avea de partea voastră, pe stăpânul, pe șeful universului, care e mai pe sus de orice domnie, orice, de toți dușmanii care ar putea veni împotriva noastră. Iar funia împletită între ei nu se rupe ușor. Atunci când ne-am încreștinat, l-am mărturisit pe Hristos ca Domn, ca autoritate finală. Dacă mărturisești cu gura ta pe Hristos ca Domn și dacă crezi în inima ta că Dumnezeu l-a înviat din morți, vei fi mântuit. Ne pregătim de un botez și aveți aici un registru în care cel care a făcut-o și vrea să-L mărturisească pe Hristos ca Domn în văzul tuturor, în fața celor văzute și nevăzute, ar trebui să-și pună numele aici. Aici începe încreștinarea unei familii cu mărturisirea lui Hristos ca Domn. Știți care e problema? Când am ieșit din apa botezului și ne-am uscat și am primit trandafirul și ne-am pornit în drum, am uitat toată povestea, nu l-am dus nici în familia noastră, nici în viața noastră pe Hristos, ca autoritate ultimă. Cred că n-aș vrea să plecăm de aici, mai ales că urmează o nuntă, fără să reînnoim legământul nostru cu Domnul Iisus. Nu știu cum o să o faci. Ești liber să alegi felul tău, modul tău. Dar în esență, ar trebui să ne oprim, după ce am auzit, să zicem, Doamne Iisuse Hristoase, te mărturisesc din nou, Domn peste viața și familia mea. Dacă ai curajul să o faci, începi aici cu mine, rostind cuvintele de pe ecran. Doamne Iisuse Hristoase, te mărturisesc din nou, Domn peste viața mea și peste familia mea. Haideți să ne dedicăm.